Итак, dорогие, мы с Виточкой продолжаем наше путешествие, и мы приехали. Așa deci, dragilor, eu și cu Victoria ne continuăm călătoria și am ajuns într-un loc interesant, unde oceanul este foarte, foarte calm. Este ca cealaltă parte a Bali. Pe de o parte, sunt surferii, sunt valuri, este foarte interesant acolo. Здесь же, если вы увидите сейчас, то вы удивитесь, здесь очень все просто, и океан освобожден, спокойный. Aici, dacă vedeți acum, veți fi surprinși. Totul este foarte simplu aici și oceanul este calm. Ni s-a adus cafeaua Bali. Am decis să bem cafea Bali înainte de drum. Este ca un fel de restaurant, frumos ca întotdeauna. Copaci. Bali diferă prin faptul că există multă natură frumoasă aici. Și, desigur, vreau să spun tuturor că astăzi Dumnezeu te va glorifica pentru ca să fie multă frumusețe în viața ta, pentru ca să fie multă frumusețe în tine. Deseori diavolul încearcă să ne încurce și vreau ca în acest cuvânt pe care vi-l spun acum, povestind despre călătorie, totuși vreau să împărtășesc mereu ceva ce îmi dă Dumnezeu. Diavolul vrea undeva să-ți arate imaginea lui despre viața ta. El vrea să-ți arate că nu totul este atât de bine, că de fapt Dumnezeu nu este atât de cointeresat de tine, că poate timpul tău a trecut, că poate nu vei scăpa de datoriile tale, de unele situații dificile. Și vreau să vă spun doar un singur lucru simplu. Crede în Dumnezeu și răsplata ta nu va pieri. Când am citit asta în cartea lui Serac, a fost într-un astfel de moment, vă voi spune o istorie, când filmam o emisiune cu fiul meu Vania, soțul Violetei. Și noi filmam emisiunea și analizam cartea lui Serac. Și cred că vom continua să examinăm Biblia, Geneza, Ioan. Citim cu Victoria asta tot timpul. A fost uimitor faptul că atunci când am citit în capitolul al 3-lea, am citit aceste cuvinte, credeți în Domnul și nu se va pierde plata voastră. Adică este scris, credeți în Domnul și nu se va pierde plata voastră. O, Dumnezeule, ungerea trece prin mine acum. Duhul Sfânt, atinge-te, atinge-te. Mă rog pentru voi, atinge-te, Duhul Sfânt, atinge-te. Umple inima cu credință, Doamne. Revarsă-te cu credința ta, revarsă-te, Duhul Sfânt, umple acum. Lasă tot ceea ce te-a împiedicat să crezi, orice a distrus unele temelii, să fie restaurat chiar acum. Chiar acum am sentimentul că este o persoană care trebuie să restabilească încrederea, să restabilească încrederea în Dumnezeu. S-a întâmplat ceva și ai pierdut acest fir de încredere. Ai început să te îngrijorezi. Ai început să iei totul în propriile mâini. Și așa o presimțire, ca și cum ai făcut ceva și te-ai așteptat la ceva, iar așteptările tale nu s-au adeverit. Spun cuiva, Dumnezeu mi-o arată. Și acesta este un bărbat, acesta este un frate. Și îți spun, ar trebui să știi că nimic din ceea ce facem pentru Dumnezeu, nimic nu va trece pe alături. Crede în Dumnezeu, continuă să crezi. Restabilirea încrederii este ceva ce este mai presus ca tine. Așa că eu știu și mă rog acum. Duhul Sfânt îmi arată pe tine. Ai părul blond, ești slab, ai părul blond și ești credincios de mult timp. Și chiar acum mă rog ca Domnul să-ți restabilească încrederea. Chiar acum, încredere, încredere. Fie ca încrederea să fie restabilită, Duhul Sfânt. Atinge-te, chiar acum. Atinge-te, atinge-te. Încrederea a fost restabilită. Încrederea a fost restabilită. Duhul Sfânt te atinge acum. Duhul Sfânt te pătrunde acum. Duhul Sfânt te atinge acum, te pătrunde. Puterea sa te pătrunde acum. Aleluia, aleluia, aleluia. Puterea sa te pătrunde acum. Atinge-te, Duhul Sfânt.
O, puterea Lui! Acum Duhul Sfânt își face lucrarea. Îl văd ca și cum ar țese ceva. Ca și cum ar țese. Ceva se întâmplă chiar acolo. Se întâmplă ca și cum Duhul Sfânt țese ceva și ea se vindecă. Ceva ca și cum ar fi fost rupt. Dumnezeu mă arată. Dumnezeu mi-a arătat timpanul rupt, care mi s-a rupt acum câțiva ani pentru că m-am scufundat adânc și nu am avut timp să-mi suflu urechile și timpanul mi s-a rupt. Dumnezeu mi-a arătat asta și mi-a arătat că acum este un fel de gol în sufletul tău. Și mi-a arătat exact cum mi-a vindecat urechea. Și acum pot să mă scufund la orice adâncime. Tocmai așa te vindecă acum pe tine, sufletul tău, această ruptură. Această ruptură acum este complet vindecată, acum este vindecată de Duhul Sfânt chiar acum. Duhule Sfânt, îți mulțumesc! Duhule Sfânt, îți mulțumesc! Duhule Sfânt, îți mulțumesc! Ungerea se mișcă acum! Ungerea se mișcă acum! Ungerea se mișcă acum! Ungerea se mișcă acum! Aleluia, aleluia, aleluia! Mulțumesc, mulțumesc, Doamne! Îți mulțumesc! Primește! Chiar acum asta s-a întâmplat. S-a întâmplat. Aleluia! Sunt atât de recunoscător Domnului că m-a folosit acum. De fiecare dată când mă rog, Dumnezeu face minuni. Dumnezeu face minuni și acum El a restabilit încrederea. Aleluia! El acum a restabilit încrederea. El acum a restabilit încrederea. Aleluia, aleluia, aleluia! Atinge-te! Miracolele se întâmplă acum. Miracolele se întâmplă acum. Am văzut acum o fată care nu este înaltă. Puțin plinuță, frumoasă. Ai părul negru. Și tu plângi acum. Ceva s-a întâmplat în interiorul tău. Duhul Sfânt și-a făcut acum lucrarea în tine. El a restabilit acea încredere. El a restabilit acea încredere. S-a întâmplat o minune. El a restabilit acea încredere. Aleluia! Slavă, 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 slavă! Și am văzut, ca să spunem așa, o piatră și încă o piatră. Și este ca și cum mâna lui Dumnezeu ar lua aceste pietre acum și le-a luat din sufletul tău și libertatea a venit. Lacrimile au țâșnit din ochii tăi acum, pentru că ceea ce spun eu, Duhul Sfânt face asta. De fiecare dată, de fiecare dată. Este și o femeie care este bolnavă de cancer și nu ai avut credință și ai făcut totul, dar nu ai avut credință. Chiar acum, aceasta a coborât în inima ta. Această credință a coborât în inima ta. Sufletul tău acum s-a umplut, umplut, umplut. Cuvântul lui Dumnezeu sună acum ca o revelație pentru tine. Cuvântul lui Dumnezeu sună acum ca o revelație pentru tine. Chiar acum, sufletul tău este plin de credință. Credință. Și tu nu știi cum, dar știi deja că vei fi pe deplin restabilit și nu va fi nimic din ceea ce a fost, nici măcar o urmă nu va rămâne. Aleluia! Pentru că Dumnezeu a făcut acum o minune. Crede, crede, crede. Te binecuvântez. Binecuvântez fiecare partener acum, fiecare persoană care este slujitor astăzi, fiecare persoană care slujește în misiunea noastră, care slujește în fiecare altă biserică, în fiecare altă mișcare. Vă binecuvântez în numele lui Iisus Hristos, oricine ați fi, chiar dacă este prima dată când ne priviți. Duhul Sfânt chiar acum, ungerea Lui, va atinge. Cineva simte cum căldura s-a coborât pe frunte chiar acum, cum căldura a trecut chiar înăuntru și te-a atins. Mâinile voastre, literalmente, părul pe mâini vi s-a ridicat și această putere a Duhului Sfânt trece prin voi acum. Duhul Sfânt, atinge-te, atinge-te, atinge-te. Ai dorit să-L cunoști pe Dumnezeul cel viu, acționând cu adevărat.
Și acum a venit acest moment. Aleluia! Atinge-te, Duhule Sfânt! Atinge-te, Duhule Sfânt! Atinge-te, Duhule Sfânt! Ai părăsit slujirea, spun cuiva, ai părăsit slujirea. Și sunteți într-o altă biserică, într-o altă mișcare, nu aveți atribuție la misiune în niciun fel. Dar ne priviți acum. Vă spun chiar acum, aceasta este o fată, ați părăsit slujirea. Ai părăsit slujirea. Și acum, în acest moment, Domnul, El vă vorbește inimii, vă spune în ultima vreme că trebuie să vă restabiliți, trebuie să vă întoarceți. Nu ar trebui să vă gândiți la ce va fi, cum va fi și cum să o faceți. Doar vino și fă asta. Restabiliți-vă și veți vedea slava lui Dumnezeu. Vă profețesc. Mișcă-te în cuvânt și vei vedea slava lui Dumnezeu. Domnul vă cheamă să slujiți. Domnul vă cheamă să credeți în El. Domnul vă cheamă să îndepărtați toate temerile, să îndepărtați toate temerile după care trăiesc păgânii și să trăiți prin credința Marelui Dumnezeu. Domnul să vă binecuvânteze chiar acum. Aleluia, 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 aleluia. Ungerea luptei. Să se atingă de voi. Mulțumesc, mulțumesc, Doamne, vă binecuvântez. Aleluia, aleluia, aleluia. Și acesta este oceanul frumos. Uitați-vă, aici nu sunt valuri. Desigur, pentru mine cu Victoria să vedem așa ceva. Am locuit cândva în această parte a insulei, poate jumătate de an. Și ni s-a oferit o vilă foarte chic aici. Și am trăit gratuit, s-ar putea spune. Desigur, a trebuit să plătim pentru mâncare, pentru toate, dar lucrul surprinzător a fost că nu am văzut valuri aici. Dar foarte devreme, pe la 6:30 dimineața, acolo departe sunt delfini. Sunt atât de mulți delfini în fiecare dimineață. Și dacă înoți încolo, înoți mult timp 20-25 de minute. Chiar acolo, în ocean, atunci poți înota chiar cu delfinii. Și asta este uimitor. Dumnezeu să vă binecuvânteze din belșug. Iată-o pe prințesa mea. Ea bea cafea Bali și mă cheamă. Și le spun tuturor că vă iubesc foarte mult. Și ungerea lui Dumnezeu. Nu vă scuturați, îmbibați-vă cu ea. Ungerea, puterea, asta este exact ceea ce vine când mă rog, când Victoria se roagă. Ungerea rupe orice jug. Luați aminte asta. Vă binecuvântez. Amin. Vă iubesc.